Bună! Astăzi voi face un videoclip de unboxing din partea NYX Face Awards, din cauza că am ajuns în ultimii 20. Asta este cutia de la NYX. Să vedem. Oh my god. Deci, cred că este cel mai tare, nu știu, este cel mai tare cadou ever. Nu o să vină să credeți. NYX Face Awards mi-a trimis un ghiozdan. They know me so well. Pentru cine nu mă știe atât de bine, ador ghiozdanele, părul colorat, lucrurile holografice. E cel mai tare ghiozdan ever și e mega greu. Oare de ce? Să vedem ce avem aici înăuntru. Am primit de la Garnier. E apă micelară, bifazică, super tare. Și am primit așa: Mineral Mess Maker de la Matrix, Salt Infused Spray. Wow. Am primit ulei pentru păr, pentru regenerare, ceea ce obviously am nevoie. Ce-am spus despre lucrurile holografice, adică ambalajul ăsta e genial și este un gloss booster pentru luminositate, pentru strălucire, super grea, super mare din partea NYX. Dar ghiozdanul, please take a moment, e genial, e... Cred că o să fie, nu știu, my everyday thing. Ok, avem aici. Avem și produse de skincare. Ultra Facial Cream. Avem șervețelele demachiante de la NYX. Avem soluția de curățare a pensulelor. Sunt foarte emoționată, ce pot să spun. Bureței de la NYX. Mai mulți bureței de la NYX. Oh my god, ce cute sunt. Și mai mulți bureței de la NYX. Ok. Avem o oglindă de poșetă de la NYX. Să vedem. Avem două iluminatoare lichide de la NYX. Unul mai deschis și unul mai închis. Deci cea mai deschisă este... Cred că arată super tare. Dacă le combin chiar cu fondul de ten, pentru mine cel puțin, care am un ten foarte uscat, cred că o să arate genial. Avem paleta de concealer de la NYX în nuanța medium. Pot folosi și pentru contouring, mă gândesc. Avem demachiant bifazic pentru ochi și buze, tot de la NYX. Avem și paleta de contouring în nuanța light. Yes. Sunt atât de multe chestii. Am primit, ce frumos e. Am primit pensula de la NYX de fond de ten, mă gândesc, fond de ten, contouring cremos. Așa de moale, e super faină, abia aștept să-l încerc. Oh, God. Wait for it.
primit paleta Sweet Cheeks, genială. Are 8 nuanțe de blush. Oh my god. Sunt super faine. Sunt și mate și sudefate. Cred că poți să le folosești, nu știu, la orice look. La orice look. Primit burețelul de la NYX. Sunt așa de curioasă să-l încerc. Chiar am nevoie de unul. Primit de sprâncene. Gelurile de la NYX de sprâncene. Tame and Frame. Să vedem nuanțele. Oh. Deci, dintotdeauna am căutat o nuanță de genul ăsta. Să nu arate portocaliu, să nu arate roșcat, să nu fie prea închis, să nu fie prea deschis. Cred că asta o să fie nuanța perfectă pentru mine. Pentru că atunci când ai părul colorat, nu merge nicio nuanță. Tot gelul de sprâncene. Toate sunt pe sub ton de gri. Mai închis și mai deschis. În sfârșit, un brand care se gândește și la oamenii mai puțin normali. Mulțumesc frumos, NYX! Avem aici Angel Veil Skin Perfecting Primer, bază pentru machiaj. Avem pudra HD, pudra liberă de la NYX. Încă două pensule. Fond de ten stick de la NYX. Nu am mai văzut la NYX genul ăsta. E în nuanța light. Sigur o să-mi fie bun, sper. Mineral Stick Foundation se numește. Așa. Și mai avem unul în nuanța light medium. S-au gândit la toate. Și în nuanța Porcelain. NYX White Liquid Liner, care este genial, l-am încercat. Îl folosesc foarte des pe post de rimel și e super genial. Ambalajul holografic. Cea mai bună idee. Și este Glitter Primer, baza de la NYX pentru glitter. Să am nevoie. Presimt mult glitter și pigment pe viitor. Avem o colecție întreagă de NYX Jumbo Eye Pencil, care sunt super geniale. Poți să le folosești la atât de multe chestii. Poți să le pui ca bază, poți să le pui ca și creion, poți să faci smoky, poți să le pui pe linia apei, poți să le folosești pe față, poți să le blendui, poți să faci chestii grafice. Like, aproape toate chestiile poți să le faci cu ele. Sunt super geniale. Ok, super. Tocmai ce am constatat că filmulețul meu s-a oprit după ce am filmat vreo o oră. Toate lucrurile care le-am primit. Nici nu mai țin minte ce am arătat și ce nu. Cred că rămăsesem la NYX Jumbo Eye Pencil. Am cel negru în nuanța Black Bean. Am cel arămiu în nuanța bronz. Cel verde în nuanța Rocky Mountain Green. Cel argintiu în nuanța Pots and Pans. Și cel auriu-ish în nuanța Cashmere. Acestea sunt Jumbo Eye Pencil-urile care le-am primit. Apoi am cei 4 pigmenți. Pigmentul în nuanța Brighten Up e un pigment pe bază alb, pe bază albă, cu reflexii aurii. Următorul este Metallic Velvet, e o nuanță de brun maron chis cu reflexii albastre.
Apoi avem gunmetal-ul, care este un argintii, un green kiss metalic. Și cel mai tare glitter ever este glitterul holografic, evident, nuanța Crystal, care merge genial cu baza de glitter. Genial. Ce am mai primit sunt 4 creioane de ochi. Avem clasic, așa. Avem un clasic basic creion negru și alb, care folosești mereu oriunde oricând. După care mai avem două nuanțe metalice. Avem un albastru și un kaki. Albastru în nuanța Sunrise Blue și cel kaki în nuanța Golden Olive. Sunt cele două. Apoi mai avem 4 creioane de buze. Avem nuanțele mai naturale, un nude și un roz. Nude-ul se cheamă Sugar Glass. Cel roz este timid. Cele două nuanțe închise foarte tari. Și cel verde în nuanța Revolution, care e super tare. Un creion verde pentru buze. Apoi am primit 10 rujuri din colecția Lingerie. Avem After Hours, Delicate Last, pe care îl port acum, super fain. Avem Silk in Silk, Bustier, Scandalous, avem Cabaret Show, avem două nuanțe deschise, Dusk to Dawn și Chickies. Avem Cashmere Silk și Seduction. Sper că nu am ratat niciun produs. Vreau să mulțumesc NYX și concursului NYX Face Awards pentru toate cadourile care le-am primit, pentru oportunitatea care mi-au oferit-o și pentru toate surprizele plăcute. Sper că v-a plăcut unboxing-ul. Dacă vreți ceva mai în detaliu, dacă vreți swatch-ul la colecția NYX Lingerie sau la creioane, sau dacă vreți look-uri, tot fel de machiaje făcute cu ele sau orice vreți, puteți să-mi scrieți. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like, să dați subscribe, să dați share. Mă puteți urmări și pe Instagram, unde postez zilnic, pe Darina DMUA. Le urez succes și celorlalți concurenți. Ne vedem în următoarea etapă, care se cheamă Nature Goddess. Mulțumesc încă o dată NYX Cosmetics și ne vedem în următoarea etapă. Pensurile lor de la NYX. Urăsc ambalajele. Nu pot acum că filmez. Și nuanța. Acum cel roz este timid. Cel roz e timid.